ai în cap? Salut! Serios. Da, unde mergi? Încotro. Prin cunoștințele căpătate în contactul cu cartea și dascării de către subiecții acestui amplu proces de formare și educare ce are ca finalitate împlinirea și devenirea omului ca membru responsabil al societății. Un nou an școlar înseamnă pentru cei mici care au legătura cu școala pentru prima dată o primă treaptă urcată pe acest drum de lumină, iar pentru cei din clasele următoare, noi trepte ce înalță an de an spre culmile culturii, științei și cunoașterii, prin care își conturează personalitatea, valoarea și utilitatea atât pentru ei cât și pentru ceilalți. Aveți ajutor și sprijin pentru acest urcuș în părinții voștri care vă ocrotesc și vă învață multe lucruri, pe lângă ce vă oferă cartea și școala, ați căpătat în familie importante obișnuințe de muncă ordonată, de stăruință și de dăruire, după modelul celor mari. Calități pe care trebuie să le folosiți în activitatea școlară și în cea de zi cu zi în afara școlii. Aveți ajutor de asemenea în dascălii voștri, pe care trebuie să ascultați ca pe proprii părinți. Să-i aveți ca modele de urmat, căci munca lor stă la temelia formării voastre și ea vine nu numai din obligație profesională și din știința lor, ci și din ceea ce a definit întotdeauna ținuta unui dascăl, dragostea de pedagog. Aceasta constituie acea bucurie determinată de constatarea că cele împărtășite cu dragoste, pasiune și râvnă de către ei au avut ecou în sufletele și mințile voastre. Ascultați-i cu atenție, atașați-vă sufletește de ei, încât în școală împreună să constituim o altă familie, o comunitate de înțelegere și armonie. Fiți așadar cu urechile și ochii deschiși spre tot ce este bun, frumos, folositor, spre îndemnul către fapta bună și lucrul temeinic făcut, pentru că numai așa vă veți împlini ca oameni desăvârșiți, veți fi bucuria și fericirea părinților voștri, mândria dascălilor, care prin voi își legitimează misiunea și veți putea deveni cetățeni responsabili de mâine. Începem anul școlar în plină criză economică și de aceea apreciem efortul și contribuția părinților, conducerii școlii, care asigură optime desfășurării activităților tip educative. Bune de învățătură. Intrați într-o școală curată, renovată, cu mobilier nou și modern, cu o bază sportivă adecvată. În acest an școlar vor fi școlarizați 449 de elevi, din care 227 la învățământul primar și 222 la învățământul gimnazial, distribuiți în 20 de clase, din care 4 cu program prelungit, 3 clase cu studierea limbilor engleză-germană și 5 cu studierea limbilor engleză-franceză la gimnaziu. La învățământul primar, toate clasele studiază limba engleză. În continuare să vă prezint diriginții și învățătorii pentru acest an școlar. Clasa 1A, doamna Durus Floare.
Clasa 2B, Mureșan Natașa. Clasa 1C, doamna Horincar Maria. Clasa a doua, doamna Brânzei Claudia și doamna Maria și domnul Dragomir Traian. La clasele a patra, Sarca Regina, Grumaz Liliana și Erima Maria. Diriginții. Clasa a 5-a, diriginte, domnul profesor Făgădaru Iosif. Clasa 5B, domnul profesor Bogor Isma. Nu știu pe unde e. Îl aduci tu? Clasa a 6-a, doamna profesoară Lorenz Loredana. Clasa a 6B, doamna profesoară Ignat Cornelia. Clasa a 7A, domnul profesor Pașca Valer. Clasa a 7B, domnul profesor Strepede Dionisie. Clasa a 8A, doamna profesoară Mihiș Mihaela. Clasa a 8AB, doamna profesoară Amalia Caldea. Doamna profesoară Martonil Vicon. În continuare, vă rog să-mi permite să dau cuvântul domnului președinte al Comitetului de Părinți pe Școală, domnul jurist Liviu Mureșan. Stimați profesori, dragi elevi și părinți, după o vacanță bine meritată, iată-ne din nou împreună în această frumoasă zi de septembrie. În numele părinților, aș dori să adresez conducerii școlii, tuturor cadrelor didactice și întregului personal auxiliar mult succes în noul an școlar și multă sănătate pentru a putea desfășura munca de instruire și educare a copiilor noștri. Elevilor, le doresc mult succes la învățătură în noul an școlar, iar robocilor din clasa 1 le spunem bun venit în această frumoasă școală. Mult succes tuturor! Ceea ce este important. La începutul anului școlar 2009-2010 vă doresc vouă, dragi elevi, succes la învățătură, părinților voștri bucuria de a vă vedea crescând frumoși și împliniți, dascălilor satisfacția muncii desfășurată cu dragoste și dăruire. Asigurându-vă de toată înțelegerea și grija noastră, vă doresc succes tuturor în 9 ani. În 1A. Ce? Din clasa 1 a?